Salut, sunt Ștefan și poate mă recunoști de aici. Tu cine ești? Clientul. Aha, salut! Salut. Pare bine. Sau de aici. Apropo, mișto Insta-story-ul ăla când scui prin cafea lui șeful tot. Dar pe această pagină este vorba despre motorsport, despre mașini și motociclete, curse, viteză, adrenalină, nu despre sketch-uri și reclame. Asta este cea mai recentă greșeală financiară pe care am făcut-o. Este un BMW E46 Coupe din 2001 pe care îl voi transforma într-o mașină care va concura în cadrul campionatului de drift. Astăzi vom demonta interiorul mașinii. Începem cu scaunele față pentru a avea mai mult loc, iar apoi trecem la bancheta spate. Avem două șuruburi pe față și două șuruburi pe spate pentru a demonta scaunul. Probabil mai găsim și alte șuruburi, dar vedem pe parcurs. Am demontat scaunele față și deja avem mult mai mult spațiu. Trecem la cotieră, la consola centrală, iar apoi la banchetă. Mi-a sărit Robert în ajutor și am demontat bancheta spate cu tocul șezut. El acum se ocupă de plafon și vedem ce mai avem de demontat mai departe. Asta este stadiul actual. Sunt foarte multe piese pe care încă nu am apucat să le scot efectiv din mașină, dar am demontat bancheta, am scos bancheta, atât șezutul cât și spătarul. Am scos fața de ușă de pe spate, mai trebuie să scoatem capitonajul de aici, de pe partea stângă, de pe partea șoferului, să scoatem centurile, stâlpii au fost scoși, mai avem plafonul și am cam terminat. Asta a fost și pe ziua de azi. Nu uita să dai un subscribe și un like pentru a fi la curent cu proiectul. Ai ieșit ok. Da, ești ok.